altitudine de 1000 de metri, la capătul unui drum pe care nu-l poți parcurge decât cu mașina de teren sau cu pasul, în punctul Crucea Arsă din satul Popești, comuna Farcașa, se deschide o altă lume. Satul de odinioară se păstrează întru totul cu îndeletnicirile arhaice care țin de creșterea animalelor, de bătutul laptelui pentru adunarea cașului, de obținerea untului din jintuit, acel zer care trebuie potrivit întotdeauna ca să fie suficient de gras, cu modul de a găti la ceon pus pe foc de lemne și de a munci mult, curat și cu frică de Dumnezeu. În contradicție cu manopera păstrată exact ca acum 100 de ani, sunt paturile suprapuse pe care își odihnesc ciobanii oasele până la 1 noaptea când se dă deșteptarea, baia cu apă curentă, boiler și mașina automată de spălat și sistemul modern prin care laptele muls proaspăt ajunge în zona compartimentată eficient unde se face prelucrarea. Întregul ansamblu, adăposturile pentru vaci și oi, cabana în care dorm ciobanii și spațiile de producție, locul de gătit afară sub un simplu acoperiș și terasa din lemn unde iau masa musafirii admirând valea dintre munți, constituie o reușită stână turistică. Totul este simplu și complicat în același timp, doar nu-i ușor să aduci curentul electric din sat și apa de la un izvor din pădure. Fiecare detaliu e de bun gust, iar naturalețea cu care se îmbină partea modernă cu cea tipică stânelor montane sporește farmecul locului. Un loc care are o poveste. Se numește Crucea Arsă pentru că ciobanii care cu zeci de ani în urmă pășteau oile și făceau cașul la altitudine de 1000 de metri au pus o cruce în vârful unui brad. În timpul unei furtuni, crucea a fost trăsnită și a ars. Astăzi, în locul ei este o cruce mare, metalică, cu becuri speciale, care se văd din sat. Are paratrăsnet și totuși, în timpul unei furtuni, istoria s-a repetat. Oamenii din toată țara care vin la Durău și se cazează la pensiunea Vânătorul, vizitează stâna turistică din Farcașa, află povestea crucii arse, se bucură de frumusețea locului, de acel gust al mâncării de acasă și pot vedea pe viu cum se fac produsele care le sunt servite la restaurantul pensiunii. Păstrăvul provine din trei bazine mari pe care proprietarii le-au amenajat la baza dealului din Popești, brânza de vaci smântâna și telemeaua de la ferma din apropierea păstrăvăriei, iar cașul, urda și untul se fac la stână. Sălbaticul vreau să-l spunem și brigideu. Ca să-l facem barunțanite. Altfel, dacă nu se bate așa... Ce se întâmplă? Se strică. Așa, de acum vine strânsia. Și la pasem. Ia să caș dulce. Așa, de acum el vine scos acolo și... A fasat din nou. Încă două trebuie să-l mai sori. Așa ia să fie și întâi cu gras, așa ia să zeri. Dai, nu găsești oameni, nu ai cine faci treabă. Nu, pleacă. Stau două, trei zile și... Cu mișcări sigure, baciul arată și explică oricărui turist cum se face cașul. Mulți îl filmează. N-am mai văzut așa ceva și vor să aibă amintiri din vacanță și să le arate și altora cum devine laptele brânză. De meniul turiștilor care vin la stână se ocupă o femeie din sat care știe să gătească în așa fel încât mâncarea să aibă acel gust care rămâne în memoria oamenilor. Nu folosește decât ingrediente naturale și știe clar diferența dintre oaia crescută pe o pășune curată de munte și una ținută în saivan. Cu legume, depinde cum vrea și... grupul. Ori o tocăniță, ori îl fac cu jântuit, mămăliguțe, cu brânză, cu... Și ce spun oamenii după ce mănâncă? Foarte încântați. Foarte. Deci sunt oameni care nu au mâncat, deci ei nu cred că este carne de miel. Pentru că nu are gustul care de oaie, de oaia stând pe munte, pe mâncând natural, are alt gust. Drumul de întoarcere spre sat este la fel de plin de emoții ca urcatul la stână. Peisajul este fascinant, dar porțiunile abrupte dau senzații de strângere de inimă turiștilor. Pentru oamenii muntelui însă, să conducă pe asemenea drumuri, cu grija de a nu trece de două ori prin același loc pe pajiște ca să nu strice iarba, este o obișnuință. Le-a intrat în sânge, la fel ca gesturile simple de a face cruce deasupra vasului cu lapte din care urmează să facă urda și cașul, sau de a se uita seara cum se aprind becurile de la crucea arsă.